Salutare tuturor! Mulți dintre noi facem greșeala de a tăia via prea lung sau prea scurt, pierzând o bună parte din recolta pe care ar putea să o dea via. Astăzi vă voi arăta cum tăiem via într-un mod echilibrat, astfel încât să avem un rod bun și o vie sănătoasă. Vă voi spune spre sfârșitul filmului care sunt regulile de care trebuie să ținem cont la tăiatul viei și, nu în cele din urmă, vă voi spune când, la ce moment din an se poate tăia via. Morfologia viței de vie ne spune faptul că via rodește pe lemnul de 1 an, al coardei de 2 ani. De asemenea, o încărcare optimă a unui butuc de vie este de 30, 35, uneori chiar 40 de ochi pe un butuc. Bineînțeles, în funcție de sol, de soiul de viță de vie, de condițiile de apă din pământ, numărul ochilor poate crește. Dar optimul este între 30 și 40 de ochi pe un butuc de vie. Aici avem un exemplu concret de aglomerație foarte mare. După cum vedeți, anul trecut tăierea a fost făcută la acest nivel. Ochii au rodit 2 cordițe tinere. În mod normal am fi tentați în anul acesta să scurtăm cele 2 cordițe așa după al 2-lea ochi. Acest lucru ne va da o încărcare mai mare decât are nevoie via. Și atunci voi alege coarda cea mai de jos, și asta este o regulă esențială la tăierea viei, tăierile să permită o apropiere cât mai mult de coardă. Voi alege coarda cea mai de jos, și anume asta, și cealaltă o voi elimina, iar pe cea care am lăsat-o o să o tai la 2 ochi, un ochi aici, celălalt este pe partea cealaltă, 2 ochi, 2 cm deasupra ultimului ochi și oarecum înclinat. Același lucru ar trebui să-l fac și la celălalt cep. În mod normal ar trebui să elimin cordița care a crescut mai sus și să mă duc la cealaltă de mai jos. Dar în felul acesta voi da o aglomerație prea mare pe același cep și o să o elimin pe asta. Iar celălalt cep, cealaltă cordiță, îi voi da o tăietură de 2 ochi. În același mod, voi trata și celălalt cep. De menționat faptul că distanța optimă între 2 cepi trebuie să fie de 15-20 de centimetri. Pentru a avea o aerisire bună, pentru a avea soare pe fiecare cordiță și pentru a evita pe cât posibil bolile care pot fi generate de aglomerație. Aici avem 3 cordițe lăsate, 3 ochi de astă primăvară au pornit și au rămas înghesuiți. Pe care dintre cei 3 alegem? Cel de aici este pornit în afară, este pornit mai departe de coarda principală. Cel de aici este pornit în lateral, nu-mi convine să-l scot în lateral și de asemenea este departe de axul principal. Îl voi elimina și pe acesta. Iar cel rămas îl voi tăia la 2 ochi. Am unul aici, pe al 2-lea aici. Am să-l tai la 1,5 cm, 2 cm deasupra ultimului ochi. În mod normal, atunci când știți că există posibilitatea de a mai avea îngheț, de a mai avea temperaturi sub limita de îngheț, ar fi indicat să mai lăsați un ochi de rezervă, astfel încât dacă avem temperaturi mai mari de minus 5 grade, ultimul ochi este posibil să fie afectat. Din ce îmi spune prognoza meteo, nu vom avea așa ceva. O altă greșeală care se face la tăierea viței de vie este faptul că se permite viei să acumuleze un număr mai mare de cepi către exterior. Prin natura sa, butucul are această tendință să se degarnisească către mijloc, iar exteriorul să se încarce cu
cepi și cu ochi mulți. Din acest motiv, voi elimina mare parte din aglomerația de aici. Și la acest capăt îi voi lăsa 2 ochi, așa cum am spus. În partea cealaltă, la fel. Încerc să păstrez o distanță cât mai bună între cepi și să forțez oarecum vița de vie să îmi facă o creștere a cepilor înspre în spate, nu în față. Aici avem un butuc cu 4 coarde. Cele 2 superioare le-am tăiat, am asigurat tăierea și vreau să punctăm câteva aspecte la celelalte 2 de jos. După cum observați, coarda din stânga este o coardă de 1 an, formată dintr-un ochi care a ieșit la baza corzii de multianuală, numai de 2 ani, din dreapta și orientată paralel cu cea de sus. Pe această coardă, anul acesta, vița de vie va avea rod. Ce trebuie să facem la această cordiță este să eliminăm capătul care este uscat și să o lăsăm așa cum este. Mai departe, coarda din dreapta, după cum observați, avem o împărțire echilibrată, zic eu, a cepilor. Totuși, înspre vârf, vița de vie are tendința, așa cum vă spuneam, să împingă mai multă sevă și să genereze mai mulți cepi. Vom scurta cepii la 2 ochi, așa cum spuneam. În opinia mea, așa trebuie să arate o tăiere optimă a viței de vie la acest moment. O coardă sănătoasă, o orientare corectă și o încărcare echilibrată. Sunt cele 3 lucruri esențiale de care trebuie să se țină cont. Dacă vreuna din cele 3 nu este respectată, atunci recolta va avea de suferit. Într-un film viitor vă voi arăta cum tăiem vița de vie crescută în boltă și voi încerca să vă exemplific cum fac tăierea viței de vie pe diferite soiuri de masă, albe, roșii de vin și așa mai departe. Până atunci, nu pot decât să-mi aduc aminte de regula bătrânească, de vorba bătrânească și înțelepciunea bătrânească. Rarul umple carul. Țineți cont de faptul că via trebuie să fie aerisită, cepi rari, ochi normați corect și recolta nu se poate să nu fie cea mai bună. În perioada imediat următoare, în vie trebuie să aibă loc o stropire. Indic să fie o stropire cu un ulei pomicol. Apoi se face săpatul viei, bineînțeles legatul acolo unde este cazul și următoarele lucrări o să vorbim despre ele în filme viitoare. Până atunci, vă doresc spor la lucru și să avem recolte cât mai bune.